Dragi prieteni, aici în spatele meu este fostul serviciu administrativ al uzinelor de tractoare. Acest spațiu este într-o stare de degradare foarte mare și în acest spațiu eu vorbeam în intervențiile anterioare că s-ar putea face, fiind și foarte aproape de fostul laborator central unde vorbeam despre acea școală profesională, lângă clădirea universității unde funcționează facultatea de construcții, eu vorbeam că aici s-ar putea face un liceu cu program sportiv, pentru că terenul din spate este generos, se pot face terenuri de handbal, terenuri de volei, terenuri de basket, avem deja existent teren de fotbal, o să-l vedeți imediat în imagini, avem terenuri de tenis de câmp și aici avem și spațiu propice și chiar construcții începute unde s-ar putea edifica un loc cu săl de clasă, cu cantină, cu spații de cazare pentru sportivi. Vedeți, în această zonă, pe câteva mii de metri pătrați, am fi putut face un campus școlar foarte frumos și foarte important pentru tineretul din municipiul Brașov. Acest lucru trebuie numai să se vrea, trebuie să fie voință politică și trebuie ca oamenii care conduc destinele acestui oraș și acestui județ să dorească să creeze oportunități de afaceri nu pentru afaceriști, ci pentru oameni. Și creând astfel de oportunități, atunci s-ar face foarte bine din acest spațiu care, repet, este lăsat în paragină, s-ar putea face cu investiții minime care s-ar putea obține fie din surse guvernamentale, fie din surse locale, fie din fel de parteneriate public-private, fie din bani europeni. Ce ar însemna oare pentru Brașov acest minunat oraș să aibă un astfel de campus școlar, să aibă aici un liceu cu profil sportiv, așa cum spuneam, cu spații de cazare, cu săli de clasă, cu spații de practică efectivă a sportului de pe echipe și nu numai, și lângă acestea să existe acea școală profesională și acea clădire a universității. Ar fi un lucru foarte frumos, ar pune în valoare această zonă foarte frumoasă a Brașovului. Este adevărat că în acest moment este o zonă privată, dar această zonă privată lăsată în acest hal de degradare, eu cred că până la urmă ar putea să intervină foarte bine autoritățile administrative locale, să impună până la urmă obținerea acestor terenuri și acestor spații la niște valori corespunzătoare, obligând astfel ca acest frumos loc din municipiul Brașov să arate altfel.